carte, deși o știu pe din afară, parcă urmând șirul de slove, cea tare gânduri semănară. Mă duc tot mai afund cu mintea în lumile de frumuseți, ce-au izvorât etern luceferi din noaptea tristei tale vieți. Și te înțeleg, te simt aproape cu aceeași suferință în față, cu ochiul gânditor și galeș, sătul de trudnica-ți viață. A, nu mă mir că ți se dete o zodie atât de tristă, că zbuciumat de atâtea patim, râvnești pe cei ce nu există, și că potop și negre gânduri se strâng și ți se bat sub frunte, pe veci întunecații nouri sunt frații vârfului de munte. O, dacă geniul care scoase ca din adâncul unei mări, din fundul inimii zdrobite, comoara asta de cântări, nu te-ar fi ars, zbâcnindu-ți tâmpla de flăcările înăbușite, ce-ți luminau ale gândirii împărății nețărmurite, și de-ar fi fost lăsat prin lume să treci ca orice om de rând, ce lesne ai fi pus frâul durerii și răzvrățitului tău gând. Și cât de fără de păsare ai fi privit atunci la toate, mizeriile în care lumea ursită-i ururea să înnoate, dar ți-a fost dat să fii deasupra acestor inimi seci și strâmte și tu să înduri toată durerea pe care lumea nu mai simte. Să plângi tu plânsul tuturora din zbuciumul eternei lupte, să smulgi fulgerătoare versuri bucăți din inima ta rupte, să prinzi în bolta vremii aștri, din zborul tristului tău gând. Văpaie, ce-o să-i pese lumii, că tu te mistui luminând? Pe lângă plopii fără soț, adesea-mi trecut, mă cunoșteau vecinii toți, tu nu m-ai cunoscut. La geamul tău ce strălucea, privia atât de des, o lume toată înțelegea, tu nu mai înțeles. De câte ori am așteptat o șoaptă de răspuns, o zi din viață să-mi fi dat, o zi mi-era de ajuns. O, lăsă fi fost amici, să ne iubim cu dor, să asculte glasul gurii mici, oră și să mor. Vas de vas se leagă și un sunet de campară trece oastea lui întreagă. E Nicer, copii de suflet, a lui Alaf și Spahii, vin de-ntunecă pământul la rovine în câmpii. Se împrăștie eroiul, întind porturile mari, numai zarea îndepărtată sună podrul de stejar. Iată vine un sol de pace, cu năframă în vârf de bărți. Baiazii privind la dânsul, îl întreabă cu dispreț. Tu ești
Ce vreți voi? Noi? Bună pace! Și de n-o fi cubănat, Domnul nostru ar vrea să-l vadă pe măritul împărat. Dar un semn deschisă-i calea și s-apropie de cort un bătrân atât de simplu, după vorbă, după vorbă. Tu ești Mircea? Da, împărate, am venit să mi te închin. De nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Orice gând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, când suntem încă pe pace, eu zic bine ai venit. Despre partea încălderii, însă, Doamne, să ne ierți, și război vei vrea cu astea și pe noi ca să ne cerți. De-o fi una, de-o fi alta, ce-i scris și pentru noi, bucuroși le-o duce toate de pace, de război. Cum? Că lumea de deschisă a privit, gândești că pot, ca întreaga iormanul să se împiedice de un ciot? O, tu nici visezi, bătrâne, câți în cale mi s-au pus, toată zarea cea vestită a întregului apus. Tot ce stă în umbra crucii împărați și regi s-adună, să dea pe curaganul ridicat de semilună. S-a îmbrăcat în zarei lucii cavalerii de la Malta, papa cu alei trecoarne puse una peste alta. Fulgerile adunate contra fulgerului care, în turbare furtunoasă, a cuprins pământ și mare. N-a pusă decât cu ochii și cu semnul și cu mâna semna face și a pus-și întoarse toate neamurile încoace. Pentru a cruce biruință se adunară râuri, râuri, ori din coduri răscolite, ori stârnite din pustiuri, zguduind tot orizontul cu alor zeci de mii de scuturi, tremura marea de alor corăbii. La Nicopole văzut ai câte tabere s-au strâns, ca să stea înainte ca fi zidul neînvins. Când văzui alor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură neîmpăcată, mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat că peste dânsii să trec fălnic fără păs, din pistolul de la Roma să-i dau calului o văs.